Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și care fiecare dată înainte de toate vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu o citire generală colectivă pentru a vedea ce mesaje avem peste weekend, previziunile rezumat de weekend, să le spunem așa. Luați de aici lucrurile cu care rezonați, ce nu lăsați deoparte. Nu am suficient timp la dispoziție astăzi să vă ofer două alternative, dar pentru că este weekend și pentru că m-am uitat pe astrograma momentului și am văzut că avem vești bune acolo, vă voi oferi informații mici, mesaje, lucruri pe care voi să le puteți folosi în buna desfășurare a vieților voastre. Mulțumesc tuturor celor care îmi sunt alături ca de fiecare dată pentru mesaje, suport și să trecem la treabă. Avem un weekend liniștit, unde pe zona relațiilor, cel puțin în perioada ce urmează, vom avea parte de mai multă liniște. La nivel astrologic, lucrurile s-au mai calmat puțin, având în vedere toată energia care s-a construit în ultima vreme, trebuia să avem parte și de puțină liniște. Avem în desfășurare vibrațiile 5 și 6. Practic, vom avea un weekend după alegerea noastră, în funcție de starea noastră, în funcție de noi înșine. Numărul 6 ne oferă conflict sau pace, așa cum și eclipsa ne-a oferit informații despre liniște, pace, balanța, dar și război sau acțiune, berbecul. Vedeți, în permanență suntem atrași în dualitate, iar noi trebuie să ajungem la echilibru. Poate fi un weekend cu lucruri care contează cu adevărat. Lucruri care să dureze în timp. Ceea ce faceți acum să fie de lungă durată sau să vă ocupați de lucruri care sunt reale, de reală importanță în viața voastră. În tarot avem Înaltul Preot și Arcana Îndrăgostiții. Vă ocupați de voi, de casa voastră și de familia voastră și de lucrurile care sunt importante, fără chestii care implică superficialitatea. Lucrez în culise la zodiile voastre, mi-am propus să filmez tot și apoi să le dau drumul cât mai multe deodată pentru ca nimeni să nu mai aștepte. Viața mea este foarte dinamică. Când spun că am timp să fac ceva, atunci se prăbușește tot programul. Toată săptămâna am avut 3 apartamente, 3 vecini care au lucrat cu un comitent la renovare, au folosit bormașina. Am crezut că o iau razna, realmente. Așa că oricât de mult mi-aș dori eu să fac lucrurile, nu le pot controla, toate se întâmplă la timpul lor, mai mult de atât nu pot face. Să vedem ce ne spune și tarotul. Voi amesteca cărțile și voi folosi și oracole ca de fiecare dată. Facem ce putem. Oricât de mult mi-aș propune eu să fac ceva și să mă țin de un plan, având în vedere că o am pe cea mică, familie, treburi și eu ca tot omul, administrative, lucruri de care mă ocup, proiecte la care lucrez, cărți pe care le citesc, situații de viață, prieteni care îmi solicită ajutorul și așa mai departe, m-au cam depășit. Să vedem. Bărbatul, 28, intenție, acțiune, ceva foarte prosper. Un eveniment fericit, să știți, sau activități care pun bazele unor începuturi. Activități care vor avea efecte pozitive pe termen lung. Parteneriate, întâlniri cu oameni, dar parteneriate și întâlniri care sunt productive. Numărul 28 este numărul prosperității. Și avem copacul, uite, data de 5, și aici avem implicată sănătatea, corpul fizic, provocări cu sănătatea în cazul în care aveți, dar și mediul înconjurător. În momentul în care voi vă îngrijiți de voi, de casa voastră, pot apărea proiecte, pot apărea discuții care să vă ajute să vă restaurați, uite, prosperitatea sau sănătatea. Sfaturi foarte bune pentru nutriție, pentru o viață mai bună, să știți. Copacul este în ciclicitate ca și noi, așadar aici este ceva verde, încă nu s-a terminat un ciclu sau sunteți pe punctul de a încheia un ciclu pentru a începe altul. Și cățelușul, prietenie, loialitate, uite, lucruri care vă sunt de real folos. Pe semne că este un weekend foarte bogat, abundent în lucruri bune. Și cu cât sunteți mai optimiști, cu atât mai repede se materializează aceste evenimente în jurul vostru.
ori aveți parte de foarte multă liniște, ori vă odihniți, ori aveți întâlniri cu oameni sau faceți niște treburi, niște chestii care sunt de real folos vieților voastre și care pe termen lung vor avea o maximă importanță. Vă duc către prosperitate. Pajul de bâte, eremitul, justiția și regele de bâte. Vedeți, voi, pe măsură ce vă controlați mai mult emoțiile, pe măsură ce sunteți mai hotărâți, mai determinați și așa mai departe, și vă vedeți mai mult de viețile voastre, de rutina voastră, de voi, de sănătate și de corpul vostru fizic, cu atât mai repede materializați această stare de împlinire și de reușită, pentru că regele de bâte reușește cam tot ceea ce își propune. Pe alocuri s-ar putea să fie niște scheme de manipulare sau s-ar putea să fiți nevoiți să trageți de anumiți oameni să vă întâlniți, sau poate fi și reversul medaliei, oameni care acum vă scot din casă, oameni care acum vă caută, vă reconectați cu oameni cu care nu ați mai vorbit de mult timp, dar pentru că există un sens în acea discuție, pentru că este important să stați de vorbă, pentru că veți beneficia și voi și respectivele persoane din întâlnirile și discuțiile voastre. Sunt chestiuni aici la care vă gândiți, poate aveți pe rol acțiuni în instanță, faceți planuri să corectați un curs al evenimentelor din ultimele luni, din ultimele zile, faceți curățenie unii dintre voi și vă odihniți alții dintre voi. Balanța. Poate fi vorba despre perioada dintre sezonul balanței și cel al săgetătorului. Cam pe atunci își va relua și Neptun mersul direct, se liniștesc apele. Dacă voi, în acest weekend, vă limpeziți mintea, vă odihniți, vă ocupați de voi și de viețile voastre și reușiți să ancorați din planul acesta energetic vibrația potrivită pentru toate lucrurile bune de care aveți nevoie sau pe care vi le doriți, să știți că veți reuși. Alții dintre voi s-ar putea să experimentați niște situații de viață mai complicate, mai stresante după caz, dar să aveți alături prieteni, oameni care vă sfătuiesc să ieșiți din impas. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre reconectarea cu o persoană dragă, cu un prieten drag. Poate fi vorba despre faptul că în sfârșit vă vedeți cu ai voștri copii, vă vedeți cu o persoană care este mai tânără ca voi sau în sfârșit cineva cu care voi aveți o relație, indiferent de relație, se maturizează, vă surprinde modalitatea în care o anume persoană va interacționa cu voi, vă va oferi ajutor, răspunsuri, un prieten de nădejde sau un om de nădejde pe care voi vă puteți baza, un om care își ține cuvântul, un om care își respectă o promisiune, poate interacționa cu voi în acest weekend sau se întâmplă niște lucruri, vă convingeți voi într-o oarecare măsură că ceea ce vă doriți se poate întâmpla. Auziți unii dintre voi niște vești, este o ofertă, este ceva care vă poate surprinde aici, o inițiativă a cuiva care vă surprinde și veți vedea că lucrurile evoluează într-o direcție foarte bună. Din nou regele de bâte, o persoană care va insista să vă ajute sau voi, dacă insistați să ajutați pe cineva, pentru că sunteți prieteni buni, pentru că vreți binele unei persoane anume, aveți grijă totuși să nu insistați foarte mult, pentru că există o linie foarte fină în acest dialog pe care îl puteți purta. Cine nu vă solicită ajutorul, să știți că nu îl va primi, pentru că nu este pregătit pentru asta. Știu că sunt cazuri critice de viață când trebuie să ne oferim ajutorul, situații de criză, intervenții, cum se mai spun, doar că de foarte multe ori și dacă intervenim în situații de criză și avem un management al crizei foarte bun, asta nu înseamnă că oamenii respectivi vor fi dispuși să ne lase să intervenim în viețile lor. Poate fi vorba despre o retragere, să fiți foarte înțelepți și maturi, să lăsați pe cineva să se lovească cu capul de preagul de sus pentru a-l vedea pe cel de jos. Și asta vă va aduce satisfacție. Numărul 7 este un număr genial. Cu cât veți fi mai liniștiți în acest weekend, cu atât mai repede vă refaceți. Pur și simplu se regenerează direcția de viață, se regenerează ceva. Să vedem mai departe. 7 de cupe, steaua
și 7 de monede. Vedeți? Trebuie să aveți un pic de răbdare. Este un weekend pentru liniște, așa cum am spus. Este un weekend pentru regenerare, pentru că nu putem accelera, nu putem avea în permanență viața în continuă agitație. Poate fi vorba despre un răspuns, despre o claritate pe care acum o primiți, despre un desnodământ favorabil, un răspuns pe care îl așteptați de ceva vreme. Dacă aveți niște gânduri care vă apasă, niște idei pe care nu știți cum să le așezați în ordine, în acest weekend puteți găsi claritate, vă puteți hotărâ, vă treziți așa într-una din aceste 2 zile și spuneți gata, iar pe săptămâna viitoare, uite în jurul datei de 7, se pot pune și în practică anumite lucruri. Pentru alții dintre voi sunt chestiuni financiare pentru care veți reuși să rezolvați ceva anume, vă intră niște bani, primiți un cec unii dintre voi. La nivel de sănătate este foarte încărcat câmpul electromagnetic, s-ar putea foarte mulți dintre voi să vă simțiți amețiți și aveți nevoie de odihnă. Este vorba despre relații liniștite și despre încredere că oriunde și alături de oricine ați ajunge voi la un moment dat, veți fi bine. Sau mai bine așteptați și aveți răbdare decât să grăbiți niște lucruri, pentru că așa veți obține cel mai bun rezultat. Avem și numărul 10, roata destinului, o șansă, noroc, un talisman norocos. Alții dintre voi, dacă ați pierdut ceva, dacă vă căutați ceva, un obiect pierdut, toate șansele să îl găsiți. Bani sau timp, bani și timp. Ori vă intră niște bani, ori faceți o strategie care acum, dacă este pusă în practică, vă ajută să evoluați într-o anume direcție din viața voastră. O strategie foarte bine pusă la punct, ceva vă motivează. Ori voi singuri, ori cineva, stați de vorbă cu cineva. În relațiile voastre, mai ales dacă sunteți căsătoriți, este un weekend de armonie pentru toată lumea. Este un weekend în care s-ar putea să cheltuiți bani pentru casa voastră, pentru niște reparații pe care le aveți. Poate fi vorba și despre a vă simți bine. Un weekend de distracție și de voie bună cu ai voștri copii. Un weekend în care aici cineva strălucește, voi sau cineva drag vouă. Pur și simplu străluciți. Ori mergeți la un eveniment, la o petrecere, ori faceți o călătorie. Este cum ar veni ceva bine meritat. Un cadou. Mergeți la o nuntă, mergeți la o sărbătoare sau este ziua cuiva drag, ziua de naștere a cuiva drag. Este o sărbătoare, o celebrare aici. Și ori primiți voi un cadou, ori mergeți la un eveniment unde faceți un cadou, dar este foarte, foarte, foarte bună atmosfera. Uite, asul de bâte și așa vă revitalizați, vă încărcați bateriile. Foarte bună energia. Puteți cunoaște pe cineva, să știți, la un eveniment. Și să discutați în legătură cu jobul, cu serviciul, să vă actualizați cu informațiile din piață, să începeți o colaborare, o mică afacere sau începeți o relație de prietenie, intrați într-un grup de oameni, dar oameni cu viziune despre viață foarte bună, foarte prosperă. Lucrăm de acasă. Este un weekend, uite, de relaxare. Veți face doar lucrurile care ard, care sunt realmente necesare și bugetarea, planurile. Un weekend de echilibru, să știți, chiar dacă ieșiți în oraș și cheltuiți niște bani, ori faceți niște achiziții foarte interesante, ori mergeți la o petrecere unde chiar dacă dați ceva, veți primi la schimb ceva. Și puneți bani deoparte. Găsiți oferte sau căutați niște oferte. Vi se face o ofertă foarte, foarte bună în acest weekend. O idee sclipitoare care începe să crească. Sau vă uitați la o emisiune, la un podcast, la ceva, vă încărcați voi cu energie foarte bună. Vă pregătiți, să știți, pentru un sezon bun. Exact așa, pentru un sezon bun. Pentru că v-ați făcut provizii, pentru că sunteți cumva asigurați. Există aici o certitudine și o asigurare că aveți cu ce să vă descurcați. În cazul în care sunteți în vreun impas, situație critică, orice v-ar putea scoate din zona de confort,
Energia vă spune în felul următor: nu dispera, gândește-te că dacă ai situația asta, există și soluția ei. Nu există plus fără minus și minus fără plus. Să vedem și o rună. La guz este a elementului de apă și a mărilor, a fertilității, a lucrurilor care cresc. Și aici este fluxul, dar cursul natural al vieții. Ceva care acum este plantat sau din acest weekend vă vine o idee la care ați mai lucrat sau ceva din trecut acum începe să dea roade, prindeți voi încredere, curaj, ceva vă motivează, este entuziasm aici, sau cel puțin pentru cei care nu sunt așa entuziasmați și plini de energie și de vitalitate cum descarc eu acum în această etalare, vă veți simți foarte liniștiți, foarte, foarte liniștiți. Este energie, foarte multă sănătate, foarte multă sănătate. Idei foarte bune. Vă vin idei foarte bune. Hai să mai luăm una. Și Raido. O călătorie, o vacanță, o relocare, evoluție, o schimbare, dar o schimbare foarte bună, o schimbare în bine a unui curs de evenimente, a unor evenimente, a unor lucruri. Se schimbă cursul evenimentelor din viața voastră. Ceva crește și se amplifică sub o formă sau alta, ceva ia amploare. De asemenea, aici mai aveți posibilitatea unei perspective foarte largi. Acest potențial este unul fabulos de bun pentru toată lumea. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, un început, un as de spade, o discuție. O discuție care vă ușurează viața. Puteți cunoaște pe cineva, poate fi vorba despre niște vești, despre discuția cu un prieten care vă liniștește, vă ajută să vă vindecați sufletul, să prindeți încredere în voi, vă este cineva aproape când aveți voi nevoie. Uite, roadele muncii voastre, vedeți? Un certificat, primiți aici ori o invitație pe care puteți să o onorați, ori sunteți invitați undeva, ori pur și simplu primiți o ofertă sau o ofertă este pe punctul de a fi trimisă către voi și voi sunteți încrezători. Sau ar trebui să fiți foarte încrezători pentru că ceva bun se anunță la orizont pentru voi. Trandafirul iubirii. Lucruri care se grăbesc să vină către voi. Vibrație foarte înaltă, relație de iubire, uite. Simt că zburd, simt că sunt fericit, simt că am încredere, ceva este bine, mă simt bine, pur și simplu mă simt bine. O inimă plină, cu ai voștri copii, râsete în casă, distracție, voie bună. Un cadou, uite, a doua oară când apare cadoul și un fluturaș, se schimbă ceva. Ce bună e energia, ce frumos. Să găsești bucurie în viața ta. În călătoria ta este al doilea aspect, este a doua oară când ne apare călătoria. Este un început pentru voi. Aveți doi ași de spade și de bâte. Un început. Cuvântul, vântul schimbării. Se schimbă ceva, veți vedea că ceva începe, apare la orizontul vostru și respirați ușurați. Vă ajută cineva să treceți peste tristețe, să eliminați ceva toxic. De asemenea, este ceva legat de autorități. Să fiți atenți la amenzi de circulație, chestii de genul acesta, să respectați semnele, pentru că scăpați de ceva, poate fi vorba și despre chestia asta, sau cineva vă ajută în instanță, aveți întâlnire cu avocați, cu specialiști, unii dintre voi, și reușiți să rezolvați o cauză care poate avea legătură cu justiția. Aici este o placă veche pe care acum o poți suprascrie, poți înregistra ceva, se înregistrează ceva sau începe ceva și rămâne scris ce începe. Acum rămâne în timp, durează în timp. Prieteni, din nou prieteni buni, care vă sfătuiesc și vă dau niște sfaturi care vă ajung la suflet. Prieten căruia sau prietenă căreia îi pasă de voi. Înțelepciune și steaua, iar voi prindeți avânt, elan. Să mergeți înainte, vă deblocați dintr-o situație. Vă deblocați dintr-o situație. Veți așeza lucrurile în ordine, să face așa lumină pentru unii în mintea voastră. Inițialele sunt D, G, C, X, U, J și Z. Vă eliberați de o povară unii dintre voi, uite, judecata.
posibilitatea să reveniți asupra unor lucruri, să vă împăcați cu cineva, să discutați, să râdeți, să glumiți, aflați niște vești care vă ajută pe voi sau niște informații care vă ajută pe voi să luați niște hotărâri care au acest aspect important al vieții voastre. Mergeți undeva unii dintre voi sau luați acum o hotărâre, vă planificați un concediu, îmbrățișări, dezmierdări, mângâieri, un weekend foarte bun, poate aveți animale de companie sau poate aveți copii și este așa un weekend în care râdeți. Toată lumea are potențialul să râdă în hohote în acest weekend. Exact cum am spus, oameni buni, lucruri bune, aveți un câștig, sunteți felicitați, sunteți complimentați unii dintre voi. Cluj poate sunteți unii dintre voi din Cluj sau poate fi vorba despre un foc care se stinge. Pentru cineva anume este acest mesaj important. Alții dintre voi aveți o explicație, aveți parte de o explicație. Cineva vă explică. Există aici o evoluție de la paj la rege, o etapă. Vă explicați ceva sau cineva vă explică acum, vă dă niște detalii importante pentru voi. Vă aranjați unii dintre voi sau vă cumpărați niște lucruri fine. Este mult râs aici, multă chicoteală, să știți. Îmbrățișări, voie bună. Sper să vă bucurați de acest weekend pentru că energia este absolut remarcabilă. Vă mulțumesc tare mult. Ne revedem săptămâna viitoare cu previziunile și în curând cu zodiile. Să aveți un weekend minunat. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!